Bun găsit, iată, vorbim despre mai multe ședințe care au loc în cursul zilei de astăzi, ședințe între premierul Marcel Ciolacu și președintele PNL Nicolae Ciucă, dar și o parte dintre miniștri și secretarii de stat. Așa cum spuneai și tu, iată, vorbim despre ce măsuri vor fi luate de acum înainte. Potrivit unor surse, în acest moment propunerea socialdemocraților ar fi reducerea cu 30% a numărului de secretari de stat sau subsecretar de stat, între altele și reducerea numărului de funcții de conducere de la 12% la 8% din totalul funcțiilor publice. De asemenea, acordarea voucherelor de vacanță pentru angajații la stat care au salarii doar sub 10.000 de lei, dar și comasarea unor instituții subordonate mai multor ministere. Iată, vorbim despre mai multe măsuri care au fost și sunt în continuare discutate în cursul zilei de astăzi între liderii coaliției și miniștrii guvernului în aceste zile. În această dimineață, prin vicepreședintele PNL, Rareș Bogdan, susține de asemenea și el că sunt mai multe discuții și că liberalii sunt cei care susțin și ei această măsură de impozit de 1% la imobilele care sunt peste 500 de mii, în valoare de peste 500 de mii de lei, însă, atenție, vorbim despre un impozit de 1% doar la diferența dintre valoarea imobilului și 500 de mii de lei. Neoficial, de asemenea, iată, vin din partea celor de la PNL informații care spun că liberalii vor să rămână la trei variante de TVA cu 5% pentru cărți și, de asemenea, potrivit unor surse, vorbim despre faptul că președintele PNL susține că nu și-ar dori să se intervină în salariile artiștilor pentru că aceștia aduc 8% din produsul intern brut, dar haideți să vedem care a fost declarația prin vicepreședintelui PNL Rareș Bogdan în această dimineață. PNL este de acord cu acel impozit de 1% pentru locuințele mai scumpe? Exclus. În domeniul cărții trebuie să găsim formula prin care să-i ajutăm pe oamenii care vând cărți sau care fac artă, dar arta spectacolului real, nu festivalul care începe peste 3 zile la Cluj, care e orice, dar nu merită să plătească 5% TVA. Nici Antoldu, nici festivalul de la Marul Mării, nici festivalurile care produc profituri uriașe într-un timp extrem de scurt și care n-au legătură neapărat cu artele spectacolului, așa cum cred că trebuie să găsim formule pentru festivalul de jazz, pentru festivalul George Enescu, pentru festivalul de film Transilvania, pentru festivalul de teatru de la Sibiu.